Și alegerea de a nu face copii tot din asta vine? Nu, asta alegerea de a nu face copii vine din unul la mână, faptul că realmente eu chiar conștientizez profund această implicare extraordinară de a fi părinte. Țin minte că Tu crezi că există femeie fără instinct mamter? am fost la un eveniment acum ceva timp și nu să dau nume, dar a venit o, cum să-i spun, hai că influencer trebuie spus, dar la mine și, mă rog, la mine eram într-un grup și a zis, da, m-am gândit să rămân gravidă și rămas ulterior. Influencer pe mămici sau... Da, să rămân gravidă că dacă o să fac un copil, mi-a scăzut un pic traficul și o să am mai mulți followers și mai mult rating. Nu cred, ți-a zis cineva asta? Și în momentul ăla m-am uitat așa, m-am uitat la Claude și i-am zis, no, avem două variante, ori îi rup capul asta, ori mă duc la baie și la baie și mi-a zis lui Claude, stai că trebuie să vomit pe loc. Și cred că această ipostază de a fi părinte are niște valențe foarte complexe și cred că eu nu le pot îndeplini.